Salut și bine ați venit la podcastul Teamology Institute susținut de OTP Bank. Scopul nostru principal e diseminarea conceptelor validate științific și a bunelor practici din domeniul construirii și conducerii echipelor performante. Credem că e mare nevoie în România de profesionalizarea subiectului și sperăm să putem ajuta cu aceste conversații, izvorâte atât din experiența noastră directă de lucru în echipă, cât și din cea de lucru cu echipele clienților noștri. Bună ziua și bine v-am regăsit la podcastul Teamology Institute. Suntem Raluca Răschip și Cosmin Alexandru, cofondatori Teamology Institute. Amândoi, de-a lungul multor ani, am condus echipe performante și de asemenea am avut plăcerea să lucrăm cu echipele clienților pentru a le ajuta să se dezvolte și să obțină rezultate. Suntem la al 6-lea episod astăzi, cel legat de echipele antifragile. Știu, Cosmin, că e un subiect care ție îți place foarte mult și eu mă bucur să fiu alături de tine să discutăm despre el. Aș începe ca de obicei. Ca de obicei, da, cu un pic din realitatea pe care noi am studiat-o la începutul anului. Am făcut un studiu Teamology pe 122 de manageri, un studiu cantitativ, în care am studiat un pic partea de conducere a echipelor din România. Și acolo am avut o secțiune foarte importantă despre performanța echipelor, care sunt factorii care sunt cei mai importanți în percepția managerilor, desigur, la performanța echipelor și cum stăm pe acești factori. Un factor extraordinar de important, cred că am mai amintit asta într-un din episoade, era faptul că e nevoie ca echipa să se adapteze rapid, să avem o echipă agilă care se adaptează super repede la schimbările din mediu și asta a ieșit pe primul loc. Super important. Ne-am uitat un pic mai atent apoi la ceilalți factori și am descoperit faptul că învățarea în echipă, învățarea din greșeli în principiu și în experiențele pe care le avem, ca factor, nu a fost perceput ca un factor important. Asta înseamnă că ne dorim ca echipa să se adapteze repede, să fie agilă, să se miște, să schimbe lucruri, dar nu pare că soluția e în învățare. Îmi pare că soluția e în învățarea din realitate. Cred că asta se potrivește foarte bine cu ce vom povesti astăzi despre echipele antifragile, pentru că nevoia managerilor ca echipele să fie adaptabile, e tocmai nevoia ca ele să fie adaptabile la realitate. Ideea că ele ar trebui să fie adaptabile la realitate fără ca echipa să învețe din realitatea asta, care are și greșeli și succese, e o disonanță cognitivă, nu se poate. Trebuie să le punem la un loc. Și antifragilitatea face lucrul ăsta, e unul din elementele importante acolo, însă aș începe un pic mai dinainte cu răspunsul la întrebarea totuși ce este antifragilitatea, cum definim lucrul ăsta, pentru că conceptul a fost, ca să zic așa, pus pe piață și descris prima dată mai substanțial de Nassim Taleb în cartea lui Anti-Fragile, Antifragilitate, a apărut în 2012. El nu vorbește acolo de echipe, asta e ceva ce am făcut eu pentru că m-a interesat foarte tare subiectul și am văzut intersecții foarte mari între felul în care el se uită la subiect și felul în care am văzut eu că funcționează subiectul în echipe. El vorbește despre sisteme, despre oameni, despre sisteme, echipa e un sistem și atunci putem face extrapolări foarte bune. El împarte sistemele după felul în care ele reacționează la factorii de stres și le împarte în sisteme fragile, sisteme care sub influența factorilor de stres se rup, adică nu rezistă în fața factorilor de stres, sisteme robuste care rezistă în fața factorilor de stres și după ce factorii de stres încetează sunt la fel ca înainte, și sisteme antifragile, și anume care devin mai puternice sub influența factorilor de stres decât erau înaintea contactului cu factorii de stres.
Pare simplu, dar nu e așa simplu în viața reală să desparți tipul ăsta de sisteme și mai ales tipul ăsta și de persoane și de echipe, că aici suntem la subiectul echipe. Și am zis că merită să avem un episod, mai ales că trăim vremuri foarte incerte și cu o mulțime de factori de stres impredictibil pentru toate business-urile. Poate dacă punem un pic mai multă claritate cât avem timp într-un episod de podcast pe subiectul ăsta, poate asta o să ajute echipele și managerii lor. Sunt câteva elemente care cresc nivelul de antifragilitate al unei echipe. Evident, primul pas, așa cum am mai vorbit până acum, este în convingerile liderului echipei. Adică dacă liderul echipei își propune să aibă o echipă antifragilă și după aia dacă își propune, trebuie să înțeleagă ce înseamnă subiectul și cam ce ar fi de făcut. Pentru că am întâlnit și clienți care, și au fost și companii care mai mult sau mai puțin conștient și au propus să fie sisteme robuste, nu antifragile. Da. Adică, până sunt fragile, nu-și propune nimeni. Nu-și propune, dar obține chestia asta. Mă rog, fragilitatea nu înseamnă flexibilitate, că uneori e o confuzie aici și oamenii rezistă conceptelor pentru că ele nu sunt suficient de bine clarificate. Dar e important să-ți propui să construiești o organizație sau o echipă antifragilă și nu doar una robustă, adică una care rezistă presiunilor. Sunt 5 elemente pe care eu le propun pentru a, tot așa cum facem de obicei, a despica un concept mai complex în lucruri mai simple pe care să le putem înțelege și conduce. Unul e să evităm protecția în exces, excesul de protecție a echipei. Există această tentație pentru mulți manageri de a-și proteja oamenii de veștile proaste, de clienții dificili, situațiile dificile și mai departe. Evident, din convingerea că fac un lucru bun, că asta ajută echipa. A doua e relația cu greșeala, și anume dacă reușim să ajungem să ne dorim să vorbim despre greșelile pe care le facem și să le folosim și nu să le evităm cum facem de obicei. A treia este despre felul în care rezolvăm conflicte într-o echipă, iarăși plecând de la premisa că conflictul e un lucru bun. Dacă nu ești convins că conflictul e un lucru bun, n-ai cum să-ți dorești să le scoți la iveală și să le rezolvi, o să vrei doar să le eviți. Al patrulea element este felul în care învățăm împreună din ceea ce facem, din realitate, din acțiune, din acțiunea concretă. Și aici cheie e felul în care învățăm împreună din asta, nu separat, nu doar separat. Și nu în ultimul rând, felul în care într-o echipă, deși e un pic de contradicție în termeni, putem să planificăm chestiile impredictibile. Adică plan randomness în engleză, să nu mai avem această tentație de a prevedea totul și de a te pregăti. Da, și de a vedea cum ne comportăm în chestii care sunt completamente impredictibile. Să punem echipa în situații în care asta e ceva ce n-am prevăzut, nu sau ce facem? E un fel de antrenament. Noi nu o să putem să funcționăm bine în situații imprevizibile dacă n-am funcționat, dacă nu ne-am antrenat în situații imprevizibile, dacă ne antrenăm doar în situații care erau parte dintr-un PowerPoint, un plan, un Excel, atunci lucrurile o să fie complicate când viața o să aibă alte păreri. Nu o să le putem acoperi pe toate, evident, o să rămânem la 2 sau 3 dintre ele și o să intrăm cu exemple și cu felul în care se poate îmbunătăți factorul respectiv, felul în care se poate conduce. Asta cu supraprotecția, nu știu, cu protecția în exces, e o boală grea, care ne vine... Mai ales la noi, da, în cultura noastră. Ne vine cultural, societal, ne vine din familii. Avem această tentație să asociem protecția cu iubirea și să o încărcăm cu convingerea că cu cât protejăm un copil, în particular, mai mult, bine, cu atât îi facem mai mult bine. Realitatea e cumva pe dos. Adică cu cât protejezi mai mult un sistem, cu atât îl fragilizezi mai mult. Cu cât un sistem nu e obișnuit să facă față factorilor de stres, cu atât factorilor mici de stres, cu atât va face mai prost față unui factor de stres. Oricărui factor de stres. Oricărui factor de stres. Și
În general, când lucrez cu echipele, la început e un pic de nedumerire așa, adică cine supraprotejează, cine... Și după aia începem și vorbim un pic de exemple când li se pare că s-a întâmplat chestia asta și ușor ies la suprafață foarte multe exemple în care, din bună intenție și bună credință, fie liderul, fie membri ai echipei, încearcă să protejeze echipa. Să nu le spună niște lucruri, să nu-i pună să facă niște lucruri, să nu-i lase să facă niște lucruri. Să-i salveze prea repede, să-i salveze prea repede, bineînțeles. Ideea asta că hai să nu dea de greu, da? să nu încerce singur, să nu se descurce singur. Să se poată concentra pe ce au de făcut. De obicei asta e... Există, normal, în fiecare lider, în majoritatea liderilor există dorința asta de a ajuta, și anume cum pot să te ajut, ce resurse să spun la dispoziție, dar nu de puține ori, că de asta nu e protecție, ci e supraprotecție, overprotection, chestia asta degenerează. Și pe partea elaltă ajung echipe care sunt obișnuite să li se dea, să li se facă, să li se rezolve, să li se... Ceea ce evident că n-are cum să contribuie nici la performanță, nici la îmbunătățirea felului în care echipele reacționează la stres. Și niște echipe dependente. Sunt niște echipe dependente și niște echipe care se așteaptă ca situațiile dificile să fie rezolvate de alții. De manager în particular sau de altcineva. Da. Deci e foarte important să... relația cea mai, dacă vrei, poate cea mai delicată e relația cu adevărul. Ideea asta de a spune adevărul, tot adevărul pe care îl pot spune, e adevărat. În unele situații nu avem voie să spunem niște lucruri, dar astea sunt foarte rare. Da? Am semnat un contract de non-disclosure, fine, dar astea sunt foarte rare. De cele mai multe ori e o alegere asta să nu spui adevărul echipei, din perspectiva faptului că adevărul poate să deranjeze, să rănească, să disconforteze, să ne mulțumească. Și atunci încercăm ca manager să-i protejăm și să le spunem doar lucrurile care nu creează... Ca și cum disconfortul nu e bun. Ca și cum disconfortul nu e bun, ca și cum tensiunea nu e bună. Exact. Ideea asta de tensiune e foarte importantă. Practic, tu nu poți negocia cu factorii de stres dacă nu înveți să negociezi cu tensiunile. Într-o echipă am văzut, nu știu, poate ai avut și tu situații de astea în care la un moment dat discuția avansează, doi membri intră într-un conflict și cineva, fie liderul, fie altcineva, zice, dar nu mai bine luați voi de asta deoparte, separat, că să nu ținem timpul aici al echipei, ceea ce dintr-un punct de vedere e corect dacă e doar între ei doi, pe de altă parte dacă e între ei doi și are legătură cu ce se întâmplă în echipă, asta nu e o idee bună, pentru că dacă scoatem tot timpul conflictele și tensiunile în afara echipei, echipa niciodată nu o să învețe să le rezolve când apar, cum apar, pe loc. Adică obținem pe dos. Când scoatem tensiunea dintr-o echipă, ce obținem este că tensiunile astea mici nu o să mai fie adresate, ele nu dispar, că în orice sistem să conservă impulsul, ci se adună. Și la un moment dat, când pocnesc, nu prea mai am ce să mai fac. Adică situația e așa de problematică, conflictul e așa de mare, tensiunea e așa de mare, încât nu mai pot să o rezolv așa cum le-aș fi putut rezolva când erau mai mici. Adică ideea asta că eu îmi protejez echipa, familia, că am trecut și pe aici, neexpunând-o la probleme și încercând să-i minimizez factorii de stres din jur, nu duce la antifragilitate, ci fix la fragilitate. Obțin pe dos de cât îmi doresc. Ne scapă uneori am mai întâlnit manageri care zic, dar dacă facem chestia asta, o să-i traumatizez. Și înțeleg că trauma e ceva pe care îl încărcăm cu o conotație negativă, pe de altă parte, și suntem obișnuiți să ne gândim la efectele traumei și există această terminologie de stresul post-traumatic, Pe de altă parte, există și realitatea unei creșteri post-traumatice. Adică uneori în echipă, după un conflict, după o tensiune, după un factor de stres,
membrii echipelor devin mai buni. Da, se deblochează ceva, își depășesc o limită, fie personală, fie de relație cu cineva, fie de relație cu un subiect, cu un proiect, cu un skill, că vorbeam de data trecută, cu o competență, cu un livrabil. Adică e aproape by design, a zice, trebuie făcut în așa fel când conduce o echipă, încât echipa să aibă astfel de tensiuni și să le folosească în mod productiv. Evident, nu vorbim de tensiunile care distrug echipa. Deci ăsta e un prim element care ajută să-mi construiesc o echipă din ce în ce mai antifragilă, să mă asigur că nu evit tensiunile, că le discutăm și că facem ceva cu ele în felul în care creștem capabilitatea și individuală a fiecare membru, dar și a noastră împreună să negociem cu acești factori de stres. Când managerul, Cosmin, vine către membrii echipei și le spune nu doar direcția, scopul activității, ci și cum să facă treaba aia. Vine oare din dorința asta de a-i, pe de-o parte, și de a-i proteja să nu greșească, de a-i proteja sau ține doar de dorința lui de control și de perfecționism? Cred că poate fi și. Acum, în funcție de experiența fiecăruia și senioritatea fiecăruia, poate fi și, dar clar poate avea o componentă internă că mi-e frică mie să nu greșească ei, adică să nu intre ei în dispute, în tensiuni, să nu știe cum să facă, fie mi-o pot conota foarte pozitiv. E felul meu de a avea grijă de ei și de a... Exact. Asta cu protecția... intrăm pe un teritoriu care poate nu e spațiul acestui episod, dar de multe ori protecția e asociată cu iubirea. Adică și e asociată, din păcate, direct proporțional. Cu cât îl protejez mai mult, cu atât îl iubesc mai mult. Cu atât asta înseamnă că îl iubesc mai mult. Și dacă protecția înseamnă, în particular, să nu-i spun adevărul, să ascund adevărul, asta mă duce într-o zonă foarte periculoasă. Eu sunt bine intenționat, sunt de bună credință, vreau binele și al meu și al lui, dar mă poate duce într-o zonă foarte complicată, că eu am vorbit asta cu oamenii în echipe, știi, ce preferi? Șeful tău să nu-ți spună toate lucrurile nasoale care se întâmplă în organizație sau la client sau cu alți membri din echipă, ca să te protejeze, sau ai prefera să știi adevărul indiferent cât de neplăcut e? 100% din cazuri, oamenii zic, eu aș prefera să mi se spună adevărul, să știu despre ce e vorba și să fac cumva să rezolvă. Dar ideea asta că cineva mă ține în blind așa pentru că îi pasă de mine, mă iubește și nu e ceva ce de partea altă se vede așa. Dar partea de la care pleacă așa se raționalizează, îi protejez pentru că țin la ei. Sunt oamenii mei, țin la ei, trebuie să îi protejez. Nu mă duce la antifragilitate, mă duce la fragilitate. Al doilea element e ăsta de relație cu greșelile, cu care ai și început din studiul nostru și care este o durere mare. Iar. E o durere mare pentru că cultural tindem să încărcăm greșeala doar cu zona ei negativă, cu zona ei de efecte negative. Și poate în discuția asta despre greșeală trebuie să plecăm ca și în alte dăți un pic mai de devreme. Adică noi tindem să conotăm greșelile ca fiind rele. Da? Dacă rămânem în teritoriul ăsta, discuția asta e greu de făcut ceva cu ea. Deci, pentru mindset-ul ăsta de antifragilitate, e util dacă mă pot deplasa din locul ăsta. Pentru că dacă sunt într-un loc în care împart lucrurile din viața mea în bune și rele, tentația naturală la care e foarte complicat să rezist e că o să vreau din ce în ce mai multe bune și din ce în ce mai puține rele. Și să eviți orice greșeli. Dacă vreau din ce în ce mai multe bune și din ce în ce mai puține rele, asta e calea cea mai scurtă spre fragilitate. Cu cât am mai puține chestii rele, cu atât devin mai fragil. Asta nu înseamnă că vreau cât mai multe chestii rele în viața mea, nu asta e ideea, ci ideea e să nu le mai calific. Adică să nu mai gândesc dacă asta e bine sau asta e rău, ci să nu operez cu această întrebare. Bă, chestia asta e bună sau e rea? Pentru că asta o să mă facă să le vreau pe alea bune, să le evit paralel. Ci să operez cu întrebarea cum pot folosi lucrul ăsta.
chestia asta care s-a întâmplat. Chestia asta care s-a întâmplat. Da. Cum pot să o folosesc? Ce am de învățat din asta, care e e bună, că e rea. Da. Cum pot să o folosesc? Dacă mă așez în mindset-ul ăsta, băi, cum putem folosi ceea ce tocmai s-a întâmplat, atunci discuția despre greșeală devine mult mai posibilă și devine și mult mai utilă. Da? Pentru că înțeleg utilitatea discuției. Utilitatea discuției este să folosim ce s-a întâmplat într-un fel în care, așa cum e definiția antifragilității, ieșim mai bine pe partea altă decât am intrat. Chiar dacă situația pare foarte problematică. Am dat-o de gal major într-un proiect cu un client. N-are sens. Adică n-are sens să ne oprim acolo. Sigur. Și are sens să normalizăm discuția asta despre greșeli. Asta nu prea se poate face decât de sus în jos. Și adică, cu insistențe, și cu un ritual. Și cu consecvențe, cu insistență, dar numai de sus în jos. Până când liderul nu începe să vorbească despre greșelile lui, nu ale altora. Asta se întâmplă frecvent, ca liderul să vorbească despre greșelile lorlalți, ci până când liderul începe să vorbească despre greșelile lui, într-un fel sistematic, oamenii nu vor începe să vorbească despre greșelile lor. Noi aveam acest ritual într-una din echipele pe care le-am condus. Începeam fiecare întâlnire cu două întrebări simple. Ce ți-a ieșit în ultima săptămână, că aveam meeting-uri săptămânale, ce ți-a ieșit, ce ai făcut bun, un lucru bun care ți s-a întâmplat, și a doua întrebare era ce greșeli ai făcut, din care putem învăța. Da? Că ăsta era unghiul cu care asociam greșeala și făcând asta, evident, la început, greșeala, nu prea, ușor, de la o săptămână la alta și, după cum spui, prin propriu exemplu, lumea e mult mai e deschisă și chiar înțelege că greșelile nu sunt de evitat, pentru că ele oricum se întâmplă. Da? Ele nu sunt de evitat, ele sunt de îmbrățișat, sunt de înțeles, e foarte important să înțelegem ceva din ele și de acționat într-un fel care să ne ajute. Da, noi de multe ori, sau unii dintre noi, acționăm, dar nu conștientizăm chestia asta. Eu am făcut uneori exercițiul ăsta în echipe, apropo de dihotomia asta, lucruri bune, lucruri rele care mi se întâmplă, și întreb oamenii, gândiți-vă la niște lucruri nasoale care vi s-au întâmplat în viața voastră, în echipă, profesională, oriunde, și după aia gândiți-vă cum ați crescut în chestia asta. Și oamenii au niște aha-uri, că într-adevăr mi s-a întâmplat chestia nasoală, dar de fapt după aia asta m-a ajutat să nu știu ce, nu știu cum. Deci există în specie, natural, organic, dorința asta și capabilitatea de a crește din greșeli. Doar că ea nu e, așa cum spui, am mai dat foarte bun exemplu din echipa ta, ea nu e normată social. Ea nu e normată în echipa noastră. Băi, ăsta e un lucru bun să vorbim despre ce învățăm din greșeli, pentru că asta o să ne facă să facem greșeli diferite, greșeli mai utile data viitoare. Și să creștem. Să creștem împreună. Da. Ăștia de la Gore-Tex mi se pare că au metafora asta cu care lucrează cu noi veniți și le zic, gândiți-vă că organizația e ca un vas de luptă și trebuie să înveți să manevrezi muniția la bord, adică n-ai unde să înveți cum să lucrează cu muniția. Nu e o problemă dacă mai scăpați pe jos. Da? Ce e foarte important însă, trebuie spus de la bun început, și asta trebuie să fim foarte atenți, să nu scăpați jos sub nivelul apei. Adică greșelile astea pe care le facem să fie unele în care putem învăța, dar care să nu ne bage la fund, că asta nu ne dorim. Și asta e un element foarte, foarte important despre greșeli, că dacă noi nu normăm să vorbim despre astea mici, nu o să vorbim despre ele și ele o să se adune în unele mari, în care la un moment dat după aia degeaba mai vorbim, pentru că treaba s-a terminat. E ceva aici în discuția despre greșeală și care are legătură mare cu antifragilitatea, că există... Noi suntem obișnuiți să vorbim despre greșelile pe care le-am făcut, greșelile de comitere, cum se numesc ele, dar dacă noi nu avem, ziceai episodul trecut, suficient psychological safety, suficientă siguranță psihologică în echipă încât să vorbim despre greșeli, încep să apară din ce în ce mai frecvent nu greșelile de comitere, ci greșelile de omitere. Adică greșelile pe care nici măcar nu le mai facem, pentru că nu mai încercăm să facem lucruri. Da. Pentru că avem frica asta de greșeală, mai bine mai degrabă nu mai facem, atunci nu mai greșim.
Ori n-ai cum să fii o echipă antifragilă care folosește factorii de stres dacă tu nu încerci să faci lucruri diferit și dacă nu te prinzi cum poți să înveți din ele. Adică sunt multe unghiuri care sunt contrare mentalității celor care, cum să zic, liderilor și echipelor care condamnă, chiar dacă nu conștient, greșelile, care consideră greșelile sunt ceva rău. Pentru că credința e că dacă nu faci greșeli, asta e calea spre performanță. Ca și cum echipele performante nu greșesc. Noi știm că adevărul e în partea elaltă. Mai primesc de la managerii cu care lucrez uneori, dar ce fel de greșeli, că una e să facă aceeași greșeală de 10 ori la rând și alta e să facă greșeli diferite. Nu orice fel, face greșeală că e prost sau face greșeală că nu știe. Eu aici sunt în altă parte a filmului. Eu cred că orice fel de greșeli sunt utile, că și dacă cineva face a 3-a oară aceeași greșeală, eu aș vrea să știu asta. Cred că cea mai mare problemă a unui manager e să nu știe, de fapt, despre ce greșeli se fac. Și nu numai manager, dar și a echipei. Aș vrea să știm asta în echipă și să ne prindem ce putem să facem ca să învățăm ceva în treaba asta și să facem lucrurile mai bine. Că uneori soluția poate să fie în ceva ce facem împreună, că uneori soluția poate să fie pur și simplu în înlocuirea unuia dintre membri, fain, da? Dar ideea e că, cum ziceam și data trecută, el poate nu-i potrivit aici, e potrivit în altă parte, unde nu mai face greșeli. Ori dacă nu vorbești despre ele, n-ai să afli niciodată, nu poți să faci vreo dacă le dăm schimbare. De la unul altul, asta ne fragilizează, contrar părerii. Eu ce-am mai făcut pe subiectul ăsta, poate și tu, mai consultam clienții în direcția în care să își facă designul unor experimente ca să îmbrățișeze mai ușor noțiunea asta de greșeala e bună, unde chiar nu contează dacă iese sau nu, dacă ne-a ieșit sau nu ne-a ieșit, pentru că scopul e de învățare. Scopul e să testăm niște ipoteze și dacă ipoteza e falsă sau adevărată, noi asta am vrut să aflăm, adică indiferent de... și poate așa să depășească un pic... Da, cred că sunt multe metode, multe căi concrete prin care se poate avansa pe aici. Una foarte utilă e asta de care ai zis, să ritualizăm cumva discuția despre greșeală. Făceam și cu studenții mei într-una dintre echipe, asta era întrebarea de la început, care a fost greșeala din care ai învățat cel mai mult săptămâna trecută. Și povesteau. Într-o echipă e cu atât mai valoros că uneori greșelile sunt... Învățăm și din greșelile altora. Și sunt împărțite, adică am greșit mai mulți în aceeași privință și la momentul ăsta aflăm cum putem să învățăm din ele. Dar nu cred că putem ocoli, adică n-am văzut până acum că se poate ocoli rolul normativ al liderului. Până când liderul nu vorbește deschis despre greșelile lui, de adevăratele, și ce face după ce se întâmplă. Și ce am învățat din asta și așa, membrii șanse mici să o fac. Nu e obligatoriu că dacă liderul o face, o fac și membrii, adică nu e obligatoriu că o fac așa repede, există o latență până... Am lucrat la un moment dat cu un client care vrea să normeze asta în cultura lui, că oamenii nu prea vorbeau despre greșeli și i-am propus să facă asta în town hall, adică să înceapă town hall-ul cu acest statement, da? Să zic că, uite, o greșeală pe care am făcut-o luna trecută, avea o dată pe lună, și uite ce am învățat din asta, și uite cum am încercat să o repar și ce am învățat din ea. Și am zis că ușor, și restul oamenilor, nu știu cât aveau, vreo 100 și ceva de oameni, o să preia asta și la prima întâlnire, la primul town hall, n-a preluat nimeni, mai vrea cineva să împărtășească, n-a împărtășit nimeni, a doua n-a împărtășit nimeni, a treia n-a împărtășit nimeni, era destul de demotivat să mai continue. Nu mai face chestia asta și rețetele. Încrederea lui în mine scădea așa pe măsură ce trecea timpul. Dar de la 4-a întâlnire lucrurile au început să schimbe, inițial unul a zis, după care au zis câte 2-3, după care discuția a început să se normeze și în echipele din organizație și oamenii să poată discuta mai confortabil despre asta. Nu există antifragilitate în lipsa integrării greșelilor într-un proces de învățare. Cu cât mai sistematic, cu atât mai bine. Cu cât e mai la întâmplare, cu atât îți pui problema de fiecare dată să spun sau să nu spun. Să-i spun ăstuia sau să nu spun ăstuia și atunci nu obținem mare lucru. Da. Și cred că mai avem timp de un singur element de care cred că putem vorbi.
l-am mai atins pe aici pe acolo, aici poate l-atingem un pic mai precis, sub sumat antifragilității, și anume intenția asta de a învăța pentru antifragilitate. Probabil că cel mai bine e descris subiectul, că și el e un pic contraintuitiv, în cartea Teaming a lui Amy Edmondson, în care ea vorbește despre această diferență de felul în care se organizează sistemele, echipele, organizațiile, dacă își organizează execuția pentru performanță sau execuția pentru învățare. Learning, da. Și foarte contraintuitiv, cei care își organizează execuția pentru performanță obțin o performanță mai mică da, decât cei care își organizează execuția pentru învățare. Da. Și asta e strict legat de antifragilitate, pentru că antifragilitatea asta face, învață în continuu să folosească adversitatea din jur. Noi nu ne naștem așa. Noi preferăm, natural, dacă ne întrebi, preferăm să nu avem adversitate. Paradisul e un loc în care nu te mai deranjează nimeni cu nimic. Da? E un loc în care faci numai ce vrei tu, cum vrei tu. Da? Realitatea nu e așa, viața, cel puțin pe lumea asta, nu e așa. Și atunci, dacă n-am în mindset și după aia și în practică ideea asta că trebuie să, orice facem, orice folosim, că intenționat, cum ai zis, că proiectele sunt special ca să învățăm sau nu sunt special ca să învățăm, până nu-i dăm această conotație, lucrurile nu o să meargă așa cum ne-am dorit. Există această diferență de filozofie de conducere pe care o mai povestesc cu clienții mei. Dacă tu consideri că fundamental, chiar dacă e inconștient, că oamenii sunt resurse pentru task-uri sau task-urile sunt resurse pentru oameni. Oamenii sunt resurse pentru sarcini sau sarcinile sunt resurse pentru oameni. Pentru că dacă consideră că oamenii sunt resurse pentru sarcini, asta e organizarea spre performanță. Avem de livrat ceva și vă organizezi sau ne organizăm într-un fel în care să livrăm chestia asta. Oamenii însă vor afla, vor ști chestia asta, că ei sunt acolo ca resurse pentru livrabile și o să intre într-un raport tranzacțional în care, ok, vrei performanță să dă la mine, vreau chestia asta de la tine și o să tot negociem în continuu ce mă face să accept să livrez performanța pe care mi-o ceri. În partea elaltă, dacă sunt în filmul task-urile sunt resurse pentru oameni, asta obține performanță, dar unul la mână într-un mod foarte diferit și doi la mână o performanță mai bună. Pentru că atunci mă prind că tot ce facem aici împreună, ce scop ne-am propus, apropo de ce am vorbit data trecută, livrabile pe care le avem, obiectivele de performanță, astea îmi folosesc și mie. Da? Sau mie în primul rând. Mă ajută să mă dezvolt, să cresc într-un fel în care îmi doresc să cresc. Și atunci, dă-te la o parte, adică nu mai trebuie să tragi de mine, că normal că vreau să mă dezvolt, vreau să cresc, vreau să devin în ce în ce mai bun sau o performanță în ce în ce mai bună împreună cu oamenii cu care sunt în echipă. Dar asta înseamnă că deciziile sunt foarte diferite. Spre exemplu, eu ca lider, dacă sunt în primul film, oamenii sunt resurse pentru task-uri, când îmi apare un task nou și îmi pun întrebarea cui îl distribui, cine din echipă să-l facă. Dacă am organizat execuția pentru performanță, o să-l dau mai mereu celui care o face cel mai bine. Da. Care îmi livrează cel mai bine, că sunt la eficient. Îmi livrează cea mai bună performanță în cel mai scurt timp. Asta înseamnă că, bazal, foarte fundamental, el nu o să crească foarte tare din chestia asta, că e deja ceva ce face foarte bine. Da? Și nici altcineva nu o să crească din chestia asta, pentru că tot timpul le primește la care livrează cel mai repede. Și obțin performanță pe termen scurt, ea nu e foarte sustenabilă. În partea altă, dacă sunt cu filozofia în partea altă, că task-urile sunt resurse pentru oameni, când am un task nou, un job nou de făcut, îmi pun problema, nu tot timpul pot, că uneori am situații de criză, am condiționări, dar de regulă, nu ca excepție, ci ca regulă, îmi pun problema să asignez task-ul ăla cui are cel mai mult de învățat din el. Pentru că dacă îl asignez cui are cel mai mult de învățat din el, e adevărat, el nu o să mi-l dea la fel de repede și poate la fel de bine ca ăla care face cel mai bine, dar dacă mă uit la rolul meu de lider, de proprietar de sistem, sistemul va crește în fiecare zi. Sistemul va deveni din ce în ce mai performant, pentru că oamenii vor deveni din ce în ce mai performanți, învățând să facă lucruri din care pot crește, deci din care pot livra o performanță mai bună mâine decât azi. Asta e antifragilitate. Adică, evident că dacă îmi dai un lucru pe care nu știu să-l fac foarte bine, ăsta e un stres. Mă bagi în stres. Dar dacă e stresul potrivit, dacă nu e distanța prea mare, că dacă îmi dai să fac foarte bine ceva ce nu știu să fac deloc... Care e în zona de flow de care povesteam. Mă bagi într-un stres care nu mă ajută. Da. Dar dacă distanța între capabilitate și
rezultat ce îmi ceri e una bună, atunci e un stres util, e o tensiune utilă. Încep să mă învăț și eu mai bine, să întreb în jur, să imaginez felul în care pot încerca cum să ajung la rezultatul pe care mi-l cer sau de care echipa are nevoie de la mine. Dar asta e o organizare foarte diferită. Pleacă de la un mindset diferit de conducere și după aia un mindset diferit al membrilor, pentru că ei se vor ajuta diferit unii pe alții dacă înțeleg că fiecare e într-un proces de învățare explicit, decât dacă aici suntem într-un pic de competiție care e mai performant, că ăla o să aibă șanse mai bune de promovare și atunci de ce te-aș ajuta? Adică exact. Yeah. De ce aș sta pe lângă tine când înveți? Deci ăsta e un alt element de antifragilitate foarte important și care e ușor de aplicat odată ce te lămurești la tine în cap că asta e calea cea mai bună și că asta îți dorești de la echipa ta, să devină o echipă antifragilă. Cosmin, ne apropiem de finalul episodului. Ce urmează sunt 2 episoade cu 2 invitați, un CEO de companie antreprenorială românească și un CEO de o corporație, așa că vă așteptăm să fiți în continuare alături de noi. Pe lângă finalizarea proiectului ăsta cu podcastul, poate e util să spunem că dăm drumul și la un program pentru cei interesați de felul în care se construiește și se conduce o echipă performantă. Începem în octombrie un program care cuprinde workshop-uri de câte o jumătate de zi pe săptămână, timp de 4 săptămâni, în care o să aducem la un loc știința și practica echipelor performante, o să venim cu exemple și de la noi, dar mai ales de la participanți, o să lucrăm foarte mult pe cazuistica participanților la program. De la săptămână la săptămână o să aplice lucruri, o să vedem împreună ce a mers, ce n-a mers, ce putem face mai bine. Evident, cei interesați se pot înscrie pe site-ul nostru, pe timology.ro. Și ca să ne continuăm ritualul început în acest podcast, te invit să reflectăm puțin împreună la conversația noastră și să vedem dacă iei cu tine o întrebare. Iau cu mine o întrebare legată de depășirea acestei dihotomii, dacă un lucru e bun sau nu e bun, și mă leg de ceva ce ne-am propus noi cu acest podcast când am început să înregistrăm episoadele. Noi am venit cu gândul ăsta că fiecare episod o să aibă în jur de 20 de minute, 20-30 de minute maxim. Nu ni s-a adunat. Mi-e place să vorbim. N-am reușit. Deci am depășit semnificativ timpul pe care ne l-am propus și întrebarea pe care o am e cum o să folosim asta? Ce valoare, ce avem de învățat din asta și cum o să folosim lucrul ăsta în ce o să facem pe viitor? Tu? Super. Eu am una mai degrabă personală ca părinte. De 3 fete. De 3 fete, da. Pe care, zic eu, nu le-am crescut chiar într-un fel foarte fragil, în sensul că le-am lăsat să experimenteze, să greșească, să învețe din ele. Desigur, am fost alături de ele în procesul ăsta, nu le-am lăsat chiar foarte libere, însă trebuie să recunosc câteodată, post factum, în momentul respectiv nu-ți vine, dar post factum mă gândeam, zic, oare n-a fost prea mult? Oare nu le-am lăsat prea mult în zona de disconfort, și tensiune? Care e punctul maxim, știi, până la care poți merge? Încă nu l-am găsit. Sper nici să nu-l găsesc, sincer. Bună. Da, e o întrebare bună. Și ca să încheiem cu aceeași rugăminte, apropo de ritual de echipă, că suntem o echipă aici, cu aceeași rugăminte față de cei care ne urmăresc, să ne scrie pe raluca@timology.ro sau cosmin@timology.ro și să împărtășească cu noi ce le-a plăcut sau ce nu le-a plăcut din conversația noastră, propuneri, sugestii, mai ales reclamații, cum am putea să facem conversațiile astea și mai bune și mai utile pentru cei care ne urmăresc. Mulțumim foarte mult! Vă mulțumim! La revedere! La revedere! Vă mulțumim că ați ascultat podcastul Timology Institute susținut de OTP Bank.
Scopul nostru principal e diseminarea conceptelor validate științific și a bunelor practici din domeniul construirii și conducerii echipelor performante. Credem că e mare nevoie în România de profesionalizarea subiectului și sperăm să putem ajuta cu aceste conversații. Ele sunt izvorâte atât din experiența noastră directă de lucru în echipă, cât și din cea de lucru cu echipele clienților noștri. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau în alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nici nu trebuie considerat substitut pentru consultație psihologică sau muncă terapeutică.